încă o dată, te rog eu. Ei, pailie, pailie, păsărica, încă-i vie dacă vrei să o dau și ție. Pailie, pailie, iubește, uită și iartă, este cea mai mândră artă. Când stai pe orizontală, pe peron, în pielea goală, pe peronul din Coceu, că-s revizor la Leu Pereaschi, nou primarul său, în comuna Dimirșit, pe toți în viața lui ofrit, că nu le-a făcut tastatura, nu le-a dat ca împrăjitura, nu le-a făcut străzile, ca mândra vezile, nu le-a făcut tăliveada, este mândra tare lada. Nu a făcut o primărie, nu a făcut mare meserie, și-a iubit familia, pentru că-i mistrirea. Și-a făcut o stradă bine, nu s-a făcut de rușine, cu țiganii lângă lui, e viața Ardealului. Și-a mai dus o viață rară, mândră ca și viața în țară, și-a dus viața pesedistă, de nimic nu e tristă. Ia, pe Fălcosul îl pufnește plânsul. Fără. Iubește, uită și iartă, este cea mai mândră artă. Când stai pe orizontală, pe peron, în pielea goală, pe peronul din Coceu, votează în PSD-ul, că Călinu-i omul meu și este viață la greu. O mâncat carnea de cionte, nu s-a dus pe la onlonte, și s-a dus în prăjituri, este carnea de frituri. Îi place, iubita mea, cu cap de mirătură, vai, Doamne, vedeața coteza din gură. Votează în PSD-ul, că sunt cel mai tare în leu și Călin, prietenul meu, că-i tată s-o văr cu mine, nu se face de rușine și-a lucrat odată cu mine. Da. 2 pe 1,75, 4 scânduri și o cuie. Cel mai bună și mai bună este apa de fântână, este apa de izvor după care vreau să mor, că urmă să fac amor. Ridică-te rău piciorul ca să-ți reglezi motorul, 23 cu 24, ce sexy e băiatul, că stă pe orizontală, pe peronul în pielea goală, pe peronul din Cuceu, că e revizor la Leu și butonul șeful meu și primar coleg de sală, vă duce o viață rară. Și va vota în PSD-ul, că Nelu este revizorul al Leu și Buteanu șeful său și Mândruțul un șef de gară, va duce o viață ușoară. Pailie, pailie, păsărica, încă-i vie, dacă vei să o dau și ție, pailie, pailie. Deschide punct și paranteză, iubește, uită și iartă, este cea mai mândră artă. El aleagă la mormânt, omul iubă pe pământ și apoi lui stă în viață, trecă importante în față, pe care le știm noi toate, naștere, nuntă și moarte. Cred că nimeni n-ar dori să ajungă la punctul 3, PSD-ul va iubi. Votează PSD și primarul tău, votează omul de lângă dumneavoastră, votează omul Pereaschi Călin primar, din nou la acest studio frumos primar. Hai, Costel, și tu că ești la rând. Vine Costel! Ne taie banda. No, pe Zemu, a fost odată ca în povești. No, l-ai pornit, am, l-ai răduit. A fost odată ca în povești și o frumoasă fată și o am găsit în viața mea direct nevinovată. Era frumoasă viața lui, viața de infirminiș, viața primarului Canfriș, Mariana Efrica. Votează, domnule, în viața mea, Costel din viața rară și în viața ta